Bună și bine v-am găsit la un episod. De data asta nu l-am găsit deoarece am plecat de pe Discord. Și astăzi ne jucăm Subway Surfer. Și hai să începem. Bun. Nu e Subway Surfer normal, e cel de pe Happy Mode. Dacă știți aplicația Happy Mode, cred că o știți. De pe aia am luat și jocul ăla care Brawl Stars-ul ăla, numai că cream toate caracterele și înțelegeți voi. Cu primul episod al meu l-am luat de pe Happy Mode. Și da, nici am însărit acolo, doamna. Pot să și zbor, să fac ce vreau. O să încercăm să facem câte un scor mai mare, înțelegeți voi, știți. Așa. Bun. Dacă încerc să nu zbor, ca să fie un pic mai ușor. Dacă să fie un pic mai greu. Înțelegeți voi? Bum, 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 bum. Au. Nu dau alea. Vreau să fac pur și simplu așa. Auci. Așa, așa, așa. Așa, așa. Așa, așa. Bun, deci până acum ne descurcăm foarte bine. Chiar foarte bine. Și asta, chestia asta mă bucură. Oricum, dacă o să mor acum, o să iau alt caracter. Caracterul ăsta care îmi place mie. Bun. Așa. Bun, așa, așa, așa. Și așa. Așa, așa. Așa. Mamă, ce e aici? Bam, și asta. E fain. Bam, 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 bam. Nu pot să iau chiar toate, am văzut, dar na, am încercat. Așa. Bun. Și am și murit. Hai, am mai dat numai cheița asta și după aia când mor acum o să iau alt caracter. Că nu o să mă joc numai cu Junk. Și uite că am și murit, deci hai. Hai să ne ducem aici. Nu acum. Mi-a dat și reclamă, wow. Hai să ne ducem aici și hai să îl luăm pe cine. Să luăm pe asta, e fain. Hai, așa, hai să începem. Îți dau un pic joc mai tare, să l zic un pic. Așa. Bun, deci hai să facem.
Dacă mă rog să închid episodul, ne vedem... uite că am și murit. Bun, deci cam asta a fost și acest episod. Nu l-am filmat o secundă. Un episod și mai fain. Mai pe seară, pe la vreo 6, 7, 8, nu știu. Oricum mai pe seară, aproape, știți voi. Cam pe seară o să filmez eu cu Sebi, cu prietenul meu Sebi. Partea a doua la... ne jucăm Brawl Stars cu Sebi, partea a doua. Și vedem dacă ne jucăm mai bine. Acum am și tableta, adică nu tableta, ăsta. Bine, Discord-ul l-am pe tabletă și l-am încărcat. Ca mai pe seară să l-am încărcat, ca să nu se mai întâmple ca, știți voi, ca ieri, când tot nu încărcat. Deci hai că ne vedem data viitoare. Pa, pa!